Salut și eu am găsit la un nou episod din Sky Saga. Am vorbit cu developerii și mi-au mai dat niște cheiuri pentru voi, așa că pentru următoarele 4 episoade, cu asta 5, veți avea câte un key de la în descriere și veți reuși să vă activați jocul. Fiecare key are 200 de cheiuri, 200 de activări în el, așa că dacă sunteți destul de rapizi, veți reuși să vă luați și voi jocul. Și încă o chestie, la sfârșitul episodului vă voi arăta un programel de înregistrare. Dacă vreți să înregistrați și voi jocuri pentru YouTube, vă arăt un program de înregistrare pentru cei care folosesc plăcile Nvidia. Da? Cei de la Nvidia m-au rugat să vi-l arăt, așa că la sfârșitul episodului nu uitați să vă uitați. Bun. Am făcut o aventură nouă în zona cu verdeață. Îi dăm equip. Mergem aici, îi dăm equip. O aruncăm acolo și deschidem portalul. Aș mai lua niște... O să-mi trebuiască să ne uităm după limestone de ăsta. După keystone fragment alb. Pentru că aș vrea să mă mai duc în zona cu zăpadă, dar pentru moment vom merge aici. Stai să văd inventoriul cum arată. Parcă mi-aș pune niște chestii. Stați așa să mai pun niște chestii în chestul de sus. Așa. Chestia la sfârșitul videoului cu GeForce Experience. Nu merge doar să înregistrezi, poți face mai multe chestii cu el. Dacă ai o placă video Nvidia, de exemplu, poți să stai la curent cu driverele, că de multe ori apar drivere care îți fac jocurile să meargă mult mai bine. Și uite, eu de exemplu uit să mi le updatez, așa că programul ăla o face automat pentru mine, ceea ce e destul de tare. Și în afară de asta, poți să faci și streaming, poți să faci live stream dacă vrei cu programul ăla. Și poți să faci, poți să și înregistrezi cu el. Și calitatea e destul de bună și nu ai un hit de performanță, adică nu-ți ia din performanță deloc, ceea ce e impresionant. Așa, hai să intrăm în portal. Cred că o să votez pe asta, pentru că nu știu ce-i animăluțul ăla, dar mi-a plăcut. Și aici poți să votezi ce vrei tu. Haide să votezi pe asta, cum intri în portal. Uite ce tare e orașul ăla. E interesant sistemul ăsta pentru că te face să nu te plictisești cât timp e loading. Că de multe ori, adică majoritatea jocurilor, cui place să stea la un loading screen? Nimănui. Dar în jocul ăsta nu te plictisești la loading, că votezi poze. Bun, avem deja o casă, un mic castel acolo, hai să mergem să le explorăm. Și v-am zis, de fiecare dată vei primi o altă hartă, o hartă la întâmplare. Bun, vom sparge aici. Surpriză! Plusc! Nu prea dau foarte mult damage cu ăla. Pe când ia uitați ce viteză am cu sabia. Îi fac praf. Da, sabia e mult mai bună. Asta dacă vrei să tragi de la distanță, să zic. Că vrei de la distanță să tragi în ceva, zic eu, pasăre acolo sau ceva. Dar nu mai am săgeți. Mai am wooden planks? Mai am una. Nu, îmi trebuie 10. Deci nu mai avem săgeți. Bun. Să vreau să facem. Wooden planks, dacă nu mă înșel, iau din chestiile astea, așa că aș putea să le distrug. Sunt bucățele de lemn. Dar asta trebuie să le prelucrez acasă, ca să pot să fac wooden planks. Village Crypt. Ia uitați cum arată zona asta. Așa. A, și apropo de o chestie, developerii am văzut că au nevoie de un moderator pe forumul lor. Au făcut o secțiune specială, mi-au zis că au făcut o secțiune specială pentru România. Pentru că sunt foarte mulți români în joc. Și-a făcut o secțiune specială pe forum pentru România și au nevoie de moderatori. Așa că dacă vorbiți și engleză și română, puteți să vă duceți pe forum acolo să vă încercați să fiți moderatori. Adică să vorbiți cu ei și să vă facă moderatori. Nu știu ce sunt astea. Îmi dă ceva, frunze, dar nu știu ce sunt. Bun, pe mine interesează niște comori. Vreau niște comori. Să vedem dacă găsim. A, găsim pe aici sau nu? A, am găsit pe unul, să ne batem.
O să-mi țin scutul de acum, să încep să mă apăr în momentul în care fac ei atacurile. Îi dau două bucăți, pac, pac, pun scutul. Ca să nu mai iau damage deloc. Până la urmă de asta e și scutul, să nu iei damage. Avem un chest aici, 5 planks. E un stone pickaxe de stricat. Și de obicei n-am mai primit iteme stricate din chesturi, dar... O să mergem și în criptul ăla, n-am uitat să merg acolo, îmi faceți griji. Oh, pumpkin. Chiar așa, trebuie să mergem să ducem quest-ul cu pumpkin, pentru că l-am terminat. Cred că îl dau păstajeze pe turn. A căzut săracul, cred că a murit. Grand Hood Rod. Sunt foarte bune. Chesturile astea mari sunt destul de valoroase. A căzut jos și a venit? Asta o fi? Cred că ăla era. A intrat pe geam. Și nu uitați, dacă vă place Sky Saga și vreți să continuăm cu episoade, nu uitați să apăsați butonul de like. Și vom continua cu cât mai multe episoade. Bine, de obicei cred că o să pun... Depinde și de programul meu. Și de ce video am în ziua respectivă, dar... Sper ca măcar unul pe zi, o să vedem. Bun, și unde era criptul ăla? Intrasem la un moment dat. Pe bune, l-am pierdut? Nu cred. Cred că ăsta e aici. Da, pe ăsta era. E foarte creepy. Dar avem un chest. Avem un chest, dar nu se deschide. Să-l distrug. Nope, nu mi-a dat nimic. Dar nu, unele nu se deschid. O, Doamne, cât de adânc merge ăsta. Nu mi-o dă pe asta? Ba da. Asta cred că e folositor metalul ăsta, de asta vreau să-l iau. Iar bucățile astea verzui, așa cred că poți să le folosești la mai multe chestii. La craftat armură și tot felul. Cred, nu știu. Sau, cred că mi le pune normal în inventory. Ca... Dar mi le pune Skystone, pur și simplu. Și nu sunt chiar așa de folositoare pe cât credeam. Dacă îl ții suficient de departe cu atacurile, nici mai trebuie să folosești scutul. Chest? Nu, no, ăsta e ce... Uite, ăsta se deschide. Ăla nu. Nu știu, sunt, deci... Uite, astea nu se deschide deloc. Și par a fi chesturi. Cine știe. Bun, avem testa pentru pentru săgeți. Hai să mergem să facem câteva săgeți. Trebuie să selectez asta mai întâi. Punem asta aici. Și ne facem 25 săgeți. Nu foarte multe, dar suficiente. Hop, și avem săgeți la loc. Uite, și asta pare a fi ceva, știi? Adică, dar nu... Până la urmă nu e nimic. S-ar putea să trebuiască să ne bate cu vreun boss la sfârșit. Ah, uite un chest care se deschide în sfârșit. Hop. Deja mi-am umplut inventoriu. Uite, are și el scut. El nu-și dă seama că eu îi dau pe laterală. Așa, dacă vă întrebați ce se aude, poliția sau salvarea, ca de obicei. Cred că dacă vă uitați la videourile mele, deja sunteți obișnuiți, pentru că nu se poate să fie video fără să se audă poliția sau salvarea. Dar e bine că își fac și ei treaba. Că e vreo urgență pe undeva. Cine știe ce chestie rea s-a întâmplat și ei se duc să ajute, așa că... Bun. Și bă, trebuie să mergem. Cred că pe aici. Am văzut deja inamicul acolo. Și mă uit după chesturi. E o zonă pe sub pământ. Asta, toată zona asta e sub pământ. Ia uite. Am văzut deja un chest. Uuu, ce damage! Ha, i-a căzut arma? A, s-a speriat. Faza e că încep să nu mai am... stamina. Să aștept să mi se regenereze. E bine că stă și el și mă așteaptă. Mersi. Stai acolo și așteaptă până se regenerează mie stamina și pe aia te bagi pe tine.
Scale nici măcar n-ajunge, măcar, la mine. N-ajunge să mă bată. Bun, asta-mi trebuie. Feeding, tough recipe. O să arunc eu ceva, Winston, chuck ăsta. Să luăm ăsta. Și alea aș vrea să le mănânc. Da, am mâncat prea multe de alea. Așa, și luăm și pe astea și mergem. Oh, mi-arată niște chesturi, vei vedeți? Da, uite, era să le ratez. Tot timpul să... asta așa, mi-arată pentru că e asta înăuntru. Că la arunc mi-arată deschisă, cred. Ba nu, uite, asta e. Să vă uitați tot timpul pe hartă. Dacă e să ratați vreun chest, vă uitați pe hartă și vă dați seama unde sunt. Aș putea să trec și prin perete pe aici, dacă vreau. Și vedeți că mai e un jucător pe acolo, pe hartă, îl vedeți cum se mișcă. Pac și am trecut prin perete. Cine are nevoie de drumul prestabilit când ai pereți? Dai call. Uite și o seta ucigașa a venit la noi. Salut. A venit și o seta ucigașa. Să-mi dați follow pe joc și o să vă adaug. Să puteți să veniți și voi cu mine în aventuri și chestii. Și să puteți să mă ajutați dacă vreți. Pe unde e chestia asta? Mi-arată un chest în direcția asta. Hai să vedem dacă dăm de el. Aha, uite aici e. Și aici e chestul. Hai să luăm. Pac. Asta e un cristal, green crystal. Cred că e la fel ca alea normale. Nu cred că e vreo diferență între ele, dar oricum. Punem asta aici. Hai să-l învățăm. Pac. Și am făcut chestia. Asta e de aia de mâncare pentru porci. Dar nu știu dacă posibil să te lase să ai porci la un moment dat în bază. Cred. Și uite aici e finalul. Și sunt veterani. Uite, să-i veteran. Bază un pic mai greu. Și vin și din spate. Gata, s-a zis cu el. Uite boss-ul. Și un mini-boss. Fuck. Chiar așa, hai să încercăm cu săgeți. No, cu săgeți dai așa de puțin damage. Că-ți dă ăla cu ciocană, te liniștește. Cineva strigă după ajutor. Uite așa, de aici. E variantă perfectă, aș zice. L-am băguit acolo. Oricum, vreau să vă zic experiența mea cu placa video Nvidia GeForce 950. Știți că am primit o placă de la Nvidia acum ceva vreme. Și am jucat cu ea. Toate jocurile pe care le-ați văzut de când am primit placa au fost pe placa asta nouă și ați văzut că deja am trecut la 60 de FPS cu placa și se descurcă foarte bine și la înregistrări și la tot. Dar, da, nu știu exact benchmark-uri sau chestii de genul ăsta, dar pot să vă spun experiența mea standard. Da? La înregistrări, la orice altceva se descurcă perfect. Așa. Dar o să vă arăt la sfârșit Shadowplay-ul, cum înregistrează. Eu personal am încercat și cu Shadowplay-ul, dar personal înregistrez cu OBS-ul. Pentru cine mă întreba, știu că mai erau oameni care mă întrebau. Ok, hai să luăm chestia asta. Dar pentru, dacă sunteți începători, de exemplu, și nu vreți să vă complicați, OBS-ul e bun, dar e foarte complicat. Și atunci, dacă nu vreți să vă complicați, Shadowplay-ul e perfect pentru un YouTuber începător. Ok, o grămadă de chestii bune aici.
Mă interesează asta în principal. Hai să o luăm de aici. Punem într-un slot. Învățăm. Cauldron B. Asta o să le craftăm pe toate în bază. Verde Knight. Aia e bună. Plank nu mă interesează așa de mult. Ăsta îl luăm și în rest... Decorative Brown Jewel nu prea mă interesează. Tare, și ăsta a fost boss-ul. Hai să batem și mini-boss-ul ăsta. Poate îmi dă și el ceva. Și o să stau ucigașă cam are viață puțină. O, am găsit un heart. Am găsit un heart. Hai să luăm ăsta, să-l învățăm. Cu heart-ul ăsta poți să-ți faci o aventură de aia foarte grea, din câte am înțeles, și cu un loot bun. Hai să văd. Așa, hai să ne întoarcem. Să vă arăt care are faza cu heart-ul. Trebuie să votez pe asta. Vreau și eu să merg în deșert, pe bune. Chiar vreau. Arată destul de tare deșertul. Așa. Bun. Aici când te duci și vrei să faci asta, de exemplu. A, dar ai nevoie de 3. E foarte valoroasă, dar ai nevoie de 3 ca să faci pe asta. Și când faci aventura asta, îți dă o grămadă de chestii bune. Loot foarte bun, adică. Dar am nevoie de 3. Ok, destul de tare aventura asta. Nu am venit cineva la mine în bază? Ah, e un tip. Salut. Uite ce armură, ce armură faină are. Chiar foarte tare și un ghiozdănel în spate. Are atâta mai chestia. Dar foarte tare, uite și șoseta ucigașă. O să vă dau ad. Deci nu prea mai am avut timp recent să mai joc eu personal, dar hai să mergem, deci apăs F. Friends and following. Și la followers aici. 452 de followers. Nici măcar nu mai apar. Dar o să încerc să vă dau la toți. Uite. Follow. Vă dați seama să stau la fiecare... E destul de iure sistemul. Adică aș vrea să dau follow la toți. Există vreo variantă să dau follow la toți? Nu cred. Nu cred că există. Dar o să stau. O să-mi fac timp. Eventual un weekend, dacă o să am timp mai mult. O să stau și să vă dau la toți follow. Ca să puteți să... să puteți să veniți în lumea mea. Ia? Oricum, cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne auzim data viitoare. Și nu uitați de chestia aia specială la sfârșitul videoului acum. Pa, pa! Și am ajuns la partea a videoului unde vă arăt programul ăsta GeForce Experience. Una din funcțiile foarte interesante a programului e faptul că îți găsește jocurile, cel puțin unele jocuri văd, și îți aplică automat, dacă vrei, ai aici butonul Optimize, se duce automat în jocul tău și îți setează ce rezoluție crede el că e mai bună, chestii de genul ăsta. Setările, de exemplu, poate nu ai topul de linie la calculator sau ceva de genul ăsta, se duce automat și setează o setare mai pe medium, o setare mai pe high, și îți face jocul să meargă perfect. Mi se pare foarte, foarte tare chestia asta. Și dacă nu știi ce sunt unele chestii, de exemplu, să zicem că nu știi ce e anti-aliasing-ul, îți explică fiecare setare, ți-o explică. Deci asta e genial pentru cei care sunt curioși. În afară de asta, poți să te duci la preferințe aici și ai Shadowplay. Cu Shadowplay poți să înregistrezi. E un soft cu care nu ai frame drop. Nu-ți mănâncă din framework, nu nimic. Înregistrează cu placa video. Și ăsta e Shadowplay-ul aici. Îl activezi de pe buton. Și aici, mod manual. Shadow time, am impresia că înregistrează puțin înainte și, să zicem, e o funcție și pe console asta. Se înregistrează puțin înainte și după aia poți să zici, bă, vreau să salvez ultimele 5 minute sau ceva de genul ăsta. Nu știu exact cum funcționează, dar e destul de tare. Asta e GeForce Experience. În afară de asta mai e și Shield. Poți, dacă ai cumva un Nvidia Shield, poți să faci stream de pe calculator pe Nvidia Shield.
Și bineînțeles, v-am zis, faza cu driverele. E un programel destul de ok, o să vă las link în descriere dacă vreți să îl folosiți și voi. Și da, ne auzim data viitoare. Pa, pa!